1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1. Uno, uno, uno. Bună, prieteni! Ce faceți? Ce mai spuneți că faceți? Aseară ați văzut meciul. Cred că în final ați fost mulțumiți. Ați văzut. Eu am îndrăznit să spun un pronostic, dar asta e, nu mi-a ieșit. Acum cred că și dumneavoastră tot la fel ați fi făcut. Nu știu dacă ați fi jucat X solist, poate X2, poate 1X, nu știu. Oricum, ca și român, am sperat că putem câștiga, dar totul e bine când se termină cu bine. Aș fi vrut să intrați live, să putem discuta puțin despre ce s-a întâmplat aseară. Ați văzut și dumneavoastră, nu știu, după părerea mea, eu cred că egalarea, nu pot să spun că n-a fost meritată, dar cred că totuși era în offside. Asta e, nu se mai pune acum, nu mai contează. Important este că golul a fost validat. Totuși, se vede că rușii, arbitrii ruși au avut, să zic așa, milă de noi, un puțin bun simț și s-au uitat la el cum era în offside. Au făcut că nu văd, au validat golul. Asta e. E, ce să spun acum, uit aici puțin că luni iarăși din nou e o etapă. O etapă în care, să zic așa, România are în Malta, pornește drept favorită. Norvegia are la Feroe, pornește drept favorită, iar cele două contracandidate ale noastre, Spania și Suedia, se vor întâlni între ele. Bineînțeles că acest meci o să fie un meci greu pentru suedezi, pentru că spaniolii, la ora când vorbim, sunt neînvinși, vor să treacă și de acest val și, bineînțeles, în momentul de față au 9 puncte. Cu o victorie în fața Suediei ar face 12 și, bineînțeles, s-ar instala confortabil în fotoliu de lider. De ce spun asta? Pentru că Suedia are 7 puncte. Bineînțeles, golaverajul e de 8 la 4, adică cu 2 goluri mai mult decât noi. Că noi avem 4 puncte, golaveraj 7-5, dar după câte știți și dumneavoastră, problema e că ei ne-au bătut pe noi. Și deocamdată să sperăm că chiar dacă sunt înaintea noastră, chiar vor rămâne luni seară. Și sper că la meciul care va avea loc la București, noi să fim cei care vom fi câștigători. Norvegia au acumulat decât 2 puncte, vor câștiga în Feroe și vor face 5 puncte. Și vreau să vă spun că acest clasament o să fie un clasament foarte apropiat
pentru că echipele Spania, Suedia, România, văd că acum dacă bate și bate sigur și Norvegia, iarăși din nou și Norvegia intră în cărți. Eu v-am spus și aseară, este o grupă grea, o grupă în care România, ca să poată să se calibre mai departe și să joace la turneul final, are nevoie, bineînțeles, de victorie. Și trebuie neapărat să bată celelalte contracandidate, adică Suedia, Norvegia și mai nou văd și Malta. Ce să vă spun? Eu sper ca luni seară să facem un joc mult mai bun decât aseară, pentru că, sincer să vă spun, nu prea mi-a plăcut. Pentru că am cam fost dominați și n-am înțeles de ce a folosit acea formulă de joc contra. L-am văzut și pe Nistor de la Dinamo. Se mai plâng dinamoviștii că nu au jucători la lot. L-au luat pe al mai bun de la ei. S-a văzut că nu prea a făcut mare lucru. Bineînțeles că și ceilalți care au fost acolo nu prea au jucat cine știe ce. Dar un lucru nu l-am înțeles. La ce a mai luat de la tineret pe Hagi, pe Pușcaș, dacă Hagi l-a băgat în repriza a doua. Putea să-l bage din prima repriză, poate că alta era soarta meciului. Țucudean, am văzut că s-a impus și el. Eu am sperat că Țucudean împreună cu Hagi vor marca cele două goluri ale noastre. N-a fost să fie așa, dar asta nu mai contează. Important este că, așa cum v-am spus, golul a fost validat. L-am marcat, am terminat la egalitate, deși victoria ne era extraordinar de importantă, dar eu zic că și Naționala României practic nu și-a dorit. Așa am impresia. Au crezut că totul merge de la sine, adică important este să te prezinți, intri pe teren și adversarii, când aud de România, efectiv se dau la o parte. Ei, uite că n-a fost așa, nu s-a dat nimeni la o parte, din contră, norvegienii au jucat așa cum trebuie, au jucat calculat și ați văzut și dumneavoastră că repede ne-au dat două goluri. Și au mai avut ocazii enorme, dar îngerul nostru păzitor din poartă, Tătărușanu, deși acum de câtva timp n-a mai jucat la nicio echipă, urmează acum să caute o nouă echipă, se pare că și-a găsit-o, deci îngerul nostru păzitor a închis poarta. Din câte am observat eu așa, cel puțin 6 ocazii de gol eminente au avut norvegienii, iar Tătărușanu, așa cum știți că în cupele europene când a apărat, comentatorul zicea apără Tătărușanu. E, aseară chiar că a apărat Tătărușanu și a închis poarta Naționalei României și bine a făcut-o, că a reușit să ne țină în joc și s-a văzut că în final Dumnezeu, să zic așa, a fost român, rușii fiind și ei din zona de est ca și noi, am reușit împreună, să zic așa, să ne înțelegem, mai bine zis ei să ne înțeleagă pe noi,
Și după câte ați văzut, ne-au făcut în ultima fază sau la ultima fază, ne-au făcut acel cadou închizând ochii. Eu așa consider, dacă ați văzut și dumneavoastră, cu siguranță v-ați dat seama că acolo a fost cam opsai. Dar nu mai contează, cheșerul e cheșerul, nu se dezminte, negolgheter în Bulgaria, la Ludogoreț, la ora actuală are 5 goluri la națională, cel care e pe locul întâi, din câte am văzut, are 7 goluri, dar nu știu cine este, am uitat doar așa scurt pe clasamentul golgheterilor, deci are șanse să fie și el golgheter. Dar nu asta e problema, problema e că am reușit să scoatem un punct prețios în fața vikingilor și asta ne dă speranțe, nu prea mari, dar ne dă speranțe că vom avea șansa de a ne califica. Păi, ce să vă pot spune? Mâine știți și dumneavoastră că avem două meciuri, două meciuri foarte tari. Și sper să vedeți. Haideți să vedem la ce oră sunt cele două meciuri. Da, mâine, duminică. Da, ia să vedem. Mâine am uitat să vă spun, dragi prieteni. Și în România avem meci mâine. Da, acum văd. Păi, e primul meci dintre U Cluj și Hermannstadt, barajul de rămânere în Liga 1. Da, la ora 18. Oh, interesant meci, interesant, interesant meci. Da. Ia să vedem și exact ceea ce vreau să vă spun. E UEFA Nations League la ora 16. E meciul pentru locurile 3-4, Elveția cu Anglia. Și de la 21:45, Portugalia cu Olanda. Deci, dragi prieteni, mâine de la ora 16 să vă luați un suc, o bere, o cafea sau mai multe cafele și ceva de ronțăit. Eu știu, semințe sau bomboane sau ce luați dumneavoastră și să stați, să vă uitați că aveți meciuri de nu mai puteți să respirați. Dar asta e bine pentru că încet, încet ne pregătim de campionatul european de tineret care are loc în Italia. Și sperăm că acolo echipa României, deși are o grupă infernală, se va califica. Și atunci vor putea, dacă vor termina, bineînțeles, în primele patru, vor putea să se califice pentru Olimpiadă. Și așa că să sperăm că atunci când va începe acest campionat, dumneavoastră veți fi destul de conectați la acel campionat și veți urmări cu mare interes campionatul de tineret. Văd că n-ați intrat deocamdată să vorbiți cu mine live. Nu este nicio problemă. Eu am avut plăcerea să vă povestesc puțin despre meciul de aseară care a avut loc în Norvegia și, după câte știți,
S-a terminat la egalitate 2 la 2. Eu n-am nimerit pronosticul. Asta e. Speram să fie 2-1 pentru România. Nu a fost să fie. Mai bine că mie nu mi-a ieșit pronosticul, că dacă mi-ar fi ieșit, vă dați seama că m-aș fi ofticat, să zic așa, că n-am băgat și eu la pariuri. Să fi băgat cu exact 2-1 și marcatorul. Și vă dați seama cam ce s-ar fi putut întâmpla, că puteam să câștig un ban ca lumea, dar nu asta e problema. Problema e că România a reușit să scoată un meci egal în extremis, când nimeni nu mai credea, și acum încă mai sunt speranțe de a ne califica. Păi, dragi prieteni, acesta a fost videoclipul meu pe care am vrut să fie live și este live, dar dumneavoastră nu ați intrat să discutăm și eu mă opresc aici cu această transmisiune și până la următorul videoclip vă urez o seară cât mai minunată și să aveți grijă de dumneavoastră. Eu am fost Marin Dorel de pe canalul de YouTube și vă îmbrățișez și vă pup cu drag.